Pam, pam, pam! Bine v-am regăsit la un nou videoclip de un joc. O să ne jucăm astăzi acel joc cu Lavi. Eu nu mă joc, dar sunt cu el, să știi. Da. Ok. Nu știu cum se cheamă. Dacă vreți să mă căutați pe YouTube, o să vă spun imediat următorul videoclip. Și eu fac YouTube. Pe Lavi o cheamă... Da. Ok. Începe jocul. Deci așteptăm aici. Ok. Pe aici voi știți, adică ce, adică sunt monștri și bla bla bla. Sunt monștri. Nu știu ce. Sunt monștri și bla. Ce? Închid? Ok, cred că vine Freddy Fazbear. O vine Freddy Fazbear. Cam atât cu acest episod și pa, pa, unde